Binecuvântați de Domnul! Continuăm proiectul împreună și citim din Cuvântul lui Dumnezeu, din Iosua, din capitolul 11 și capitolul 12. Apoi vom trece în Sfânta Scriptură la Luca, la capitolul 17, de unde citim de la versetul 11 la versetul 19, Psalmul 84 în întregime și Proverbe, capitolul 13, cu versetul 5 și 6. Ne întoarcem la Iosua și vedem că după ce a câștigat marea bătălie de la Gabaon, dintr-o dată împărații se unesc pentru ca să înfrângă pe Israel și să lupte împotriva lui Iosua. Și apoi cuvântul Domnului ne spune în versetul 3 din capitolul 11, cananiților de la răsărit și de la apus, amoriților, hetiților, fereziților, busiților în munte și eviților, la poalele Hermonului, în țara Mizpa, au ieșit ei toți împreună, au format o alianță foarte puternică, despre care cuvântul Domnului ne spune în versetul 4, ca nisipul care este pe marginea mării și având cai și care foarte mare la număr. Au ieșit să lupte împotriva lui Iosua și împotriva poporului lui Dumnezeu. Pentru Iosua a fost o înștiințare din partea lui Dumnezeu că dacă va asculta de porunca Domnului, Domnul îi va da izbândă. Și într-adevăr Dumnezeu i-a dat izbândă, însă îi cere lui Iosua să taie vinele cailor pe care îi va cuceri și Iosua trebuie să facă lucrul acesta și spune cailor să le tai vinele picioarelor și carelor lor să le arzi în foc. Iosua are o mare izbândă și procedează în tocmai așa cum i-a spus Dumnezeu și aceasta putem să spunem că este o închinare concretizată prin ascultare. Iosua și Israelul au învățat să asculte de Dumnezeu și ascultând de Dumnezeu au avut o mare izbândă. Apoi, în Luca, în cuvântul lui Dumnezeu găsim scris despre cei 10 leproși. Cei 10 leproși care s-au întâlnit cu Domnul Iisus Hristos, care au cerut de la Domnul să aibă bunăvoință, să aibă dragoste față de ei și să-i vindece. Domnul i-a vindecat, i-a trimis înapoi ca să se arate preoților și pe când se duceau să se arate preoților, Sfânta Scriptură ne spune că au fost tămăduiți. Unul dintre ei s-a întors înapoi, aducând mulțumiri lui Dumnezeu, Domnului nostru Iisus Hristos pentru aceasta și Domnul își arată într-un fel dezamăgirea, spunând, oare nu toți cei 10 au fost tămăduiți? Cum de s-a întors doar unul singur și acesta, spune Sfânta Scriptură, că era un samaritean? Ei, dar aici vedem o închinare concretizată prin mulțumire. Și ar trebui ca fiecare dintre noi, de fiecare dată când intervine Dumnezeu în viața noastră, să fim mulțumitori lui Dumnezeu. Iar Psalmul 84, fiul lui Core, exprimă o mare bucurie atunci când se întâlnesc la casa de rugăciune și când merg în prezența lui Dumnezeu și spun în felul următor, cât de plăcute sunt locașurile tale, Doamne al oștirilor! Sufletul meu suspină și tânjește de dor după curțile Domnului și sigur că fiecare dintre noi avem aceeași dorință și cred că fiecare dintre noi ne exprimăm bucuria de a merge la casa lui Dumnezeu cu bucurie și să ne întâlnim cu frații, să ne întâlnim cu Domnul, să fim în prezența lui Dumnezeu și acolo avem o posibilitate să ne închinăm prin rugăciune înaintea lui Dumnezeu, o închinare concretizată prin rugăciune, așa cum au procedat fiii lui Core și cum trebuie să procedăm fiecare dintre noi. Apoi, în Proverbe, cuvântul Domnului ne vorbește despre o închinare concretizată prin dreptate și prin neprihănire. Oamenii lui Dumnezeu trebuie să trăiască întotdeauna în neprihănire, în dreptate, cu frică de Dumnezeu. Iubiți frați, noi trebuie să ne închinăm înaintea Domnului și prin ascultare și prin mulțumire. Bineînțeles că trebuie să ne închinăm înaintea Domnului și prin rugăciune, așa cum procedăm de fiecare dată, dar trebuie să ne închinăm și cu dreptate. Un om al lui Dumnezeu trebuie să fie un închinător adevărat, mulțumind lui Dumnezeu, ascultând de Dumnezeu, aducând rugăciune lui Dumnezeu și fiind un om drept. Dumnezeu să ne binecuvinteze toți să trăim în neprihănire, să facem voia Domnului. Fiți binecuvântați de Domnul. Amin.